Cât de mulțumit ești de acest egal? Bineînțeles, orice punct e binevenit. Da, problema că în prime minute am început prost. Chiar am analizat echipa adversă, am știut ce fac. Am luat un gol care, normal, la acest nivel n-ai voie să iei. Și primele două goluri, cred că nu mai e greșeală personală, dar, normal, e greșeală de echipă, că suntem o echipă. E important, băieții au avut personalitate, atitudine, au devenit de la 2-0, cu puțin șansă, puteam și să câștigăm, am avut ocazii, dar am întâlnit o echipă bună, experimentată, cu brazilieni, cu sârbi, jucători care au foarte multe meciuri internaționale. Noi suntem acum o echipă tânără, mai ales că au lipsit și 3 jucători importanți și s-au văzut în joc. Dacă cred că am arătat un joc bun, dar mai atent la finalizare, că acolo am avut probleme și ne așteaptă un meci greu la Sepsi, pentru că și ei chiar merg bine și mergem acolo să câștigăm puncte sau cele 3 puncte. Csináltuk egy jó meccset, kivéve az egyéni hibákat, amit a 2 gólt kaptunk. Persze ők egy tapasztalt csapat, láttam 2 olyan brazilt, hogy már rég nem láttam Románia szinten, csak Galacnál. Akkor ott van Kovács Bogdán, akkor Illás, van 5-6 játékosuk, amik tapasztalatabbak, mind a miénkek, és nekem pedig hiányzott 3 olyan játékos, ami alapemberek. Persze, így gratulálok a fiúknak, én meg vagyok elégedve a döntetlennel. Azon kívül, hogy azok az egyéni hibák voltak, amit dolgoztunk edzéseken is, analizáltuk őket, így nem kellett volna megkapjuk azt a 2 gólt. És főleg a második félben nagyon sok helyzetet kihagytunk, amit kidolgoztunk fix fázisokból egyénileg, de a sport minden a futszál góllal játszik, nem helyzete. Nem kellett volna ezen a szinten ilyen 2 gólt kapjunk. Például meg is kezdtük, vagy mikor az öltözőben, mikor kezdtük azelőtt a meccset, épp ezt mondtam, erre kell vigyázzunk, hogy ne kapjunk hamar gólt, és épp ez történt. De azért én azt mondom, hogy 2 után volt egy kicsi erőnk, hogy helyre jövünk, és szerintem meg is érdemeltől meg kellett volna nyerjük ezt a meccset. Persze ez a pont, én azt mondom, hogy sokat fog számítani a play-offba, mert nekünk az a kicéltűzés, hogy az első 4-ben jussunk tovább, és minél többet dolgozunk, és nagyon sok fiatal játékos van. Ezen a szinten sokan nem játszottak, és szép lassan mindenkinek akarok adni lehetőséget, és úgy kaptuk el, hogy mind a 3, például a múlt héten Vézdéván kaptuk el egy nehéz meccset, most megint az autó, most megyünk Sepsiszentgyörgyre, de ott is, amelyik nagyon jól megy. Remélem ott is ki tudunk hozni, kiharcolni pontokat, vagy pontot, mert ez a legfontosabb. Până la urma urmei este un punct, nu? Câștigat sau 2 puncte pierdute? Cum vezi? Da, pot să zic că 2 puncte pierdute, pentru că am avut destul de multe ocazii, chiar dacă nu avem un lot numeros. În momentul de față avem mulți accidentați. Eu cred că pe final puteam să câștigăm și să marcăm golul victoriei. Cum e să primești gol în secunda 38-a? Da, e frustrant, pentru că am intrat destul de conectați la meci, ne doream victoria și când abia a început meciul și ne-am luat gol, normal că ne-am frustrat toți, dar am rămas cu capul sus și am făcut totul ca să revenim. Ce a arătat Deva în această seară? Mai mult, afară de cele 2 goluri primite în cadou, nimic. Da, 2 goluri pe greșelile noastre, în rest Deva a arătat că are jucători cu experiență, care pot să țină scorul, pot să țină rezultatul și cam atât pot spune. Unde vezi că am ratat cele 3 puncte? Am ratat, pot spune, și pe greșelile care au dus cele 2 goluri marcate de Deva, dar și puțină luciditate în fața porții la ultima pasă sau chiar la șut. Urmează meciul de la Sfântul Gheorghe, tot fără jucătorii amintiți de către tine, de cei accidentați. Cum va fi? Cum vezi? Da, un meci foarte greu. Sunt pe locul 1 la egalitate cu Galați. E care pe care. Mergem să dăm totul pe teren și sperăm să câștigăm. Nu ai avut prea mult de lucru în acest meci. Ai primit repede 2 goluri și cu asta, cum ai văzut partida? Da, am început noi puțin ezitant, dar pe parcurs ne-am dat drumul. Sincer, nu erau niște adversari mult prea puternici. Noi, dacă eram în efectiv complet, părerea mea că era cu totul alt meci și sunt convins că am fi putut câștiga și în condițiile astea.
Cât de frustrant este pentru un portar să primească gol în secunda 38-a? Să știți că e destul de frustrant și mai ales în condițiile în care eram mascat și o fază, sincer, nu a fost o ocazie, nu pot să o numesc ocazie, a fost un gol mai nașpa. Când ai ieșit în atac, șutul nu l-ai prins destul de bine. Da, acolo, sincer, a fost greșeala mea. Noi am lucrat la antrenament niște trasee și am văzut spațiu, puteam să urc mai mult spre poartă, am văzut spațiu și am tras. Acum, din păcate, am tras mai pe direcția portarului, să zic așa, și nu m-a iertat, dar astea se mai întâmplă. Acum. Totuși, echipa a avut putere să revină de la 0 la 2. Da, din punctul meu de vedere, suntem o echipă destul de solidă. Având în vedere și absențele pe care le avem noi, totuși suntem un grup unit și noi ne-am dorit victoria, chiar dacă astăzi nu am arătat așa de bine, dar e greu în condițiile în care suntem 4-5 jucători de bază doar care am jucat. Urmează meciul de la Sfântul Gheorghe. Cum vezi acea confruntare? Din păcate ne așteaptă un meci foarte, foarte greu cu Sfântul. Văzusem ieri, au jucat cu cei de la Vezdev, au dominat tot meciul și au o echipă destul de solidă și bine disciplinată tactic. Dar niciodată nu poți să știi ce va urma. Eu zic că avem și noi șansa noastră și o să încercăm să profităm de ea.